În anul 1965, în combinat, mi-am trezit un număr foarte mare de stagiați, absolvenți din Iași și din București și din toate specialitățile. Și ingineri mecanici, electrotehnici, electronici, chimiști, de toate. În bloc, când m-am mutat eu și nu numai eu, 11 ingineri din Progresul am fost în două blocuri. Eu ce am remarcat că aici, în zona noastră, erau foarte mulți intelectuali. Veniseră atunci odată cu formarea județului. Era o foame mare de cadre tehnice până anii 65, eu am terminat facultatea, pentru că, de fapt, atunci a apărut perioada industrializării, se chema. În 68, îți dai seama, aveam 20, n-aveam nici 30 de ani când ne-am mutat. Păi am ajuns acolo pentru că am fost numit director la școala care a dat înființat în 1967. M-au dus acolo și în anul următor mi-au dat și locuințe în cartier, chiar lângă școală. Și am fost primul locatar, deci din 68 până în 80 și decembrie 83. După ce ai angajarea, aveai o clauză, puneai tu o clauză care era acceptată de întreprindere să-ți ofere locuință. Am plecat în concediu în 1967 și când m-am întors, n-am mai putut să intru în apartament. Nu se mai potrivea broasca. Cineva a deschis ușa și a spus că nu mai locuiesc acolo și mi-a dat adresa din Tipodrom, A4, apartamentul 58. Asociația Grecilor din Brăila lucra foarte aproape cu Consiliul Municipal al orașului. Și atunci când s-au dat apartamente, mi s-a dat la aceeași egalitate cu familiile românești, fără nicio discriminare. Așa a fost în mintea lui Apun, să nu fim cu bucătăria pe nord, cu nu știu ce, mă rog. Deci, apartamentul a fost dat prin repartiție de la primărie, mă rog, la Consiliu. Și noi l-am cumpărat după aceea, abia după 89. Nu am făcut nicio cerere. Au venit cu mașina, mi-au pus lucrurile pe covor, au luat covorul și m-am mutat. Fără nicio cerere, fără să mă întrebe, fără nimic. Așa m-am mutat la garsonier. Avantajul cel mai mare pe care l-am avut la școală e că în primii 10 ani de zile, cartierul era un cartier select și din punctul de vedere al pregătirii social-culturale. Cam 60% dintre părinții copiilor de școală proveneau din familii care aveau peste școala medie ca pregătire. Cred că eram o scară la noi, cred că nu mai știu, 7, 8, nu mai știu. Lângă mine 2, deci la parter eram 4, după aia pe la încă alți, pe la etajul. Era mult, nu mai știu câte, 10 copii, nu mai știu, nici nu mai... Taică-mă lucra, era inginer agronom și maică-mă era asistentă medicală. Tatăl meu lucra la IOIL ca matricer, făceau matrițe pe vremea aia, iar mama mea era prăjitoreasă la o prăjitorie pe strada Galați. S-a născut în 68, mama și cu tata au luat apartamentul în 67, a fost proprietate personală de la început, l-a terminat de plătit prin 97, 98, cam așa, deci pe 30 de ani. Taică-mi era activist de partid, secretar de partid la Ciocile și de acolo a primit repartiție aici la școala la ei. Majoritatea erau maestri și cu funcții. Pe linie politică cred că au fost date pe aici. Ingineri și doctori și de toate meseriile. Nu era întreprindere în Brăila, mai ales unele fate, Congresul, combinatele, care să nu și-a adus copiii la noi la școală. Repartițiile erau diverse, dar în general tinerii specialiști primeau repartiții în Hipodrom. Acolo se construia și acolo se dădeau, practic.